Bine v-am găsit la materialul dedicat weekendului 11-12 iulie 2026, un sfârșit de săptămână plin de evenimente astrologice și de energii intense, care își vor lăsa amprenta atât la nivel colectiv cât și în planul personal. Eu sunt Tete, iar în minutele următoare te invit să descoperim împreună ce ne transmit astrele și cum putem înțelege concret manifestările acestor două zile. Weekendul 11-12 iulie, așa cum am spus, este plin de evenimente astrologice, în care energia feminină este cea care deschide scena, iar apoi Marte și Uranus aduc imediat replica energiei masculine. Sâmbătă, 11 iulie, Luna este cea care conduce scena prin aspectele pe care le formează cu celelalte planete, quadratură cu Venus, conjuncție cu Marte și Uranus, dar și sextil cu Jupiter și Neptun. Prin quadratura cu Venus, eu personal înțeleg și traduc multă feminitate, dar și un ego feminin împins uneori la extrem. Sunt posibile discuții aprinse, chiar certuri între femei, generate de diferențele de opinii, de valori, de modalități diferite de a acționa sau chiar de rivalități afective. Fiecare va avea impresia că deține adevărul și că propria perspectivă trebuie apărată. Conjuncțiile lunii cu Marte și Uranus aduc un surplus de energie, dar și multă impulsivitate. Și energia masculină pare să își revendice dreptul la replică, uneori ferm, alteori exploziv. Atât femeile cât și bărbații pot fi tentați să reacționeze fără răbdare, să rupă relații, să întoarcă spatele sau să ia decizii radicale într-o clipă sub influența momentului. Sextilele lunii cu Jupiter și Neptun sunt cele care mai domolesc atmosfera. Totuși, să nu uităm că sextilul este un aspect astrologic care cere participarea noastră conștientă. Avem posibilitatea de a alege diplomația, compasiunea și înțelegerea, însă nu toți o vom face. Unii vor prefera să își susțină orgoliul în locul adevărului. Per ansamblu, ziua de sâmbătă pare o adevărată scenă de teatru în care fiecare actor își joacă rolul cu multă intensitate. Duminică 12 iulie 2026, în prim plan, ajunge quadratura dintre Venus și Uranus. În plan concret, aceasta poate fi tradusă prin tensiunea dintre apropiere și nevoia de libertate. După emoțiile și disputele de sâmbătă, nu mai știi dacă vrei să-ți iei partenerul în brațe, să-l ții de mână sau dimpotrivă, să-i ceri spațiu și să-l îndepărtezi. Insist asupra opoziției dintre aceste două energii, feminină și masculină, și adaug aici și conflictul dintre idealizare și confruntare cu realitatea. Tocmai de aceea mulți dintre noi putem părea și chiar vom fi debusolați, nehotărâți, schimbători în stări și în decizii. La toate acestea își aduce contribuția și Mercur retrograd, care planează deasupra noastră. Eu îl văd ca pe un spiriduș ghiduș care își bagă coada exact acolo unde comunicarea este deja fragilă. Nu el creează conflictele, ci le scoate la suprafață. Le încurcă, le răstălmăcește și ne obligă să privim ceea ce până acum am preferat să evităm. Dacă ar fi să rezum energia acestui weekend într-o singură imagine, aș spune că este o piesă de teatru în care emoțiile joacă rolurile principale, iar orgoliul încearcă cu orice preț să fure ultimele aplauze. Concluzia acestui weekend este următoarea. Ar trebui să ne păstrăm răbdarea și să nu acționăm sub impulsul momentului sau din orgoliu. Emoțiile vor fi intense, iar reacțiile pot avea consecințe mai mari decât ne imaginăm. Nu uitați, uneori doar 2 zile pot scrie povestea unei luni întregi. Alegeți așadar răspunsul în locul reacției și înțelepciunea în locul impulsului. Pe data viitoare, vă îmbrățișez!